Într-un sat din Moldova moare Moș Gavril, un bătrân retras care trăise singur toată viața și nu mergea niciodată la biserică. Vecinii șopteau că făcuse legături în tinerețe și că în fiecare joi noaptea se vedea o lumină roșie în odaia lui. Când a murit, chiar și preotul părea neliniștit. Spunea că omul nu voise lumânare, nici cruce, iar pe frunte i-au apărut semne ciudate înainte să-și dea duhul. La înmormântare, tot satul era de față. Sicriul era coborât încet în groapă, dar chiar în acel moment preotul a amețit brusc și a căzut peste sicriu. Toți au încremenit. Un copil a început să plângă, iar o bătrână a strigat: "Nu e bine, e un semn rău." Când l-au scos pe preot din groapă, avea ochii dați peste cap și murmură ceva într-o limbă necunoscută. Era în transă. După ce și-a revenit, și-a acoperit fața și a spus doar atât: Nu era mort. Cel puțin, nu complet. În noaptea aceea, groapa s-a redeschis singură. Mormântul era gol, iar în jurul crucii, pământul fusese răscolit din interior. Unii spun că l-au văzut pe Moș Gavril plimbându-se în haine negre pe lângă case, ținând în mână un sfeșnic cu flacără verde. Preotul n-a mai slujit niciodată. A fost dus la mănăstire, unde în fiecare noapte bate în ușa chiliei și spune: "Nu trebuia să cad. El m-a ales. Pe mine."